Radio Artist prezintă Muzica Europei, Music Europe Live din Bruxelles, o emisiune realizată și prezentată de Cristin Domeci. Prima formație pe care vă prezentăm în seara aceasta este o formație tânără din București, care se numește Phenomenon. I-am văzut pe acest băieți în urmă cu 5-6 ani, când erau încă foarte tineri. I-am văzut într-un jam session prima oară în București cu o formație belgiană, apoi am întâlnit pe numeroase scene, atât în România cât și la Londra sau la festival în Antwerpen, unde au fost pur și simplu minunați. Publicul a fost entuziasmat, oameni de toate vârstele am văzut dansând și nevenindu-le să creadă că niște puși, niște copii atât de tineri dintr-o țară necunoscută pentru ei puteau să cânte atât de bine. Timpul a trecut, ei au evoluat, au devenit niște adolescenți care cântă o muzică foarte puternică, o muzică activă și dinamică. Astă seară i-am invitat să ne răspundă la cele 5 întrebări prin care ne vom cunoaște. Prima întrebare. Având în vedere că voi sunteți atât de tineri și a trebuit să faceți și școală, cum ați reușit să îmbinați totuși școala cu muzica, adică plăcerea cu obligația? Nu mi-a fost greu să îmbin școala cu muzica, a trebuit să fac niște sacrificii, anul ăsta dau bacul și am început să mă pregătesc mai din timp ca să nu am probleme cu concertele, cu înregistrările și... Oricum, vorbim tot timpul. A doua întrebare. Schimbări de componență ați avut destul de multe în ultimii ani, în anii voștri de activitate. Credeți că aceste schimbări de componență pe care le-ați avut au avut cumva de a face și cu raportul acesta dintre școală și muzică, dintre învățătură și hobby? Schimbările din trupă nu au fost atât de importante, pentru că am ajuns la un punct la care membrii de acum... Se înțeleg foarte bine cum e Vlad, cum este Dragoș de la bas. Ne înțelegem foarte bine, asta e important. Proiectul a mers mult mai bine decât a mers înainte. Înainte am fost și de alte vârste, deci automat nu ne puneam problema asta. În orice caz, am rămas foarte bun prieten cu o parte din ei. Cu cealaltă parte, din păcate, nu. Dar ne înțelegem bine, asta e. Ați cântat alături de renumita formație Phoenix în numeroase turnee și ați însoțit de-a lungul și de-a latul României, unde ați căpătat și mai multă popularitate și ați câștigat mai mulți fani. Dar, în general, această colaborare cu Phoenix, precum și câștigarea unor premii, v-a ajutat în cariera voastră muzicală? Una din cele mai bune lucruri care mi s-a întâmplat nou a fost colaborarea cu formația Phoenix, alta fiind câștigarea concursului Global Battle of the Bands pe România. Da, deci da, cred că ne-a ajutat foarte mult colaborarea noastră cu Phoenix. Presupun că ați avut și momente mai grele, concerte groaznice. Puteți să-mi dați un exemplu care au fost acele momente grele din cariera voastră? Din punctul meu de vedere, fiecare trupă a avut și concerte proaste, concerte cumplite. Noi nu facem excepții și ne-au avut concertele noastre proaste. Da, și chiar exact. Foarte proaste câteodată. Văd că evitați să dați un răspuns concret la această întrebare. Să trecem la ultima întrebare. Presupunem că vă întâlniți cu peștișorul de aur care vă poate îndeplini o singură dorință la fiecare dintre voi. Ce i-aș cere, băieți? Eu i-aș cere să plece la plimbare, am tot ce-mi doresc. Eu i-aș cere să ne aducă cât mai multe concerte realizate și... Dulciuri portocale. Da. Să fim toți sănătoși, să mergem înainte. Eu cer să pot controla mințile oamenilor. Manu, cred că vrei o chitară nouă. Da, cred o chitară nouă. Ia. Mulțumesc băieților de la Phenomenon pentru răspunsurile lor. Nu uitați, vizitați-le pagina de web. Acolo veți găsi link-uri către toate rețelele sociale. Și în încheiere să ascultăm și să vizionăm cel mai nou videoclip pe care l-au adus pe piață, care se intitulează Shout! Phenomenon! Sunt Cătălin. Sunt Andrei. Și Vlad. Noi suntem Phenomenon și vă invităm să ascultați muzica Europei la Radio Artist Bruxelles. A new era, clock the stars to light the sky.
just get up, get up, get up. Your wings will take you high. The light will shine away to end this fairy tale. Don't fade away. You got something to say, and it's not in vain. Shout, shout, shout today. Just a victim, a vision planned in your brain. Wake up, wake up, wake up from this nightmare that keeps you. We're not just warriors.